Bună ziua! Astăzi vom învăța un mod de montare a ochiurilor diferit. Este foarte frumos, sub aspect de floare, puteți începe bluze, ciorapi, manșete. Deci este spectaculos. Dați click pe abonare și haideți să vă arăt cât de ușor se face. Avem nevoie să montăm un număr de ochiuri impar. Voi monta 11 ochiuri și este necesar să avem două andrele. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 și 11. Scoatem o andrea și priviți cât de ușor se face. Primul ochi îl luăm nelucrat, strângem aici, apoi din acest prim ochi facem primul ochi pe dos, dar mai lung. Apoi din spate iarăși luăm fir și facem un ochi, al doilea, iarăși din față, al treilea, din spate, al patrulea și din față al cincelea. Și acest ochi îl scoatem de pe andrea. Acum introducem andreaua în aceste 5 ochiuri și lucrăm un ochi pe față. Următorul ochi pe dos. Și am creat primul boboc. Acum al doilea. Un ochi pe dos întins, al doilea, al treilea, al patrulea, și al cincelea. Și scoatem. Putem, iată, și așa să introducem andreaua și scoatem firul. Ochi pe dos. Imediat după aceasta, ochi pe dos. Continuăm. 1, 2, 3, 4 și 5 și scoatem ochiul. Introducem în toate aceste 5 și vom lucra un ochi. Pe aceasta un ochi pe dos. Continuăm și avem ultimul. Un ochi pe dos prin față, un ochi pe dos prin spate, tot așa de lung. 3, 4, încă o dată. Aici vă ajutați. 4 și 5. Luăm aceste 5 ochiuri și facem unul. Dar înainte ne uităm dacă le-am luat pe toate. Facem unul și unul pe dos. Iată, am făcut o margine decorativă. Acum pe dosul lucrului, haideți să lucrăm câteva ochiuri. Să lucrăm aici. De exemplu, să lucrăm ochiuri pe dos. Am lucrat un pic de punct leneș și priviți ce am obținut. Puteți continua cu orice model. Acesta este tutorialul de astăzi. Sper că îl veți utiliza în proiectele voastre. Dacă v-a plăcut, dați click pe abonare și ne întâlnim la următorul tutorial. La revedere!